Salutare prieteni! Astăzi vom schimba plăcuțele frână față la acest Nissan Juke. Mașină cu motorizare 1.6 benzină, 117 cai putere. Deja am achiziționat plăcuțele, unele de la această firmă. Mașina este deja suspendată deoarece mai am de schimbat și un pivot pe această parte și totodată voi schimba și plăcuțele, dacă tot am desfăcut roata. Să vedem cum arată plăcuțele vechi. Nu știu cât de bine se vede. Puțină lumină. Par destul de uzate. Mă mir că încă nu făceau zgomot. Cu o cheie de 14 am desfăcut cele două șuruburi de la etrier. Astfel am scos vechile plăcuțe. Cam așa arătau, nu mai aveau mult și ajungeau la senzorul acustic de avertizare. Avem aici o comparație între plăcuța nouă și plăcuța veche de frână. Folosindu-mă de această presă, voi împinge cilindrul în interior ca să pot băga noile plăcuțe. De fapt, ca etrierul să intre pe noile plăcuțe. Voi monta aceste plăcuțe, după care montez roata și vom trece pe partea cealaltă. Am montat noile plăcuțe, am împins și cilindrul ca să pot monta etrierul pe noile plăcuțe. Totodată am verificat și ca aceste culise să meargă foarte ușor. De obicei intră apă pe la aceste garnituri și ruginesc în interior. Acestea merg foarte ușor. Acum voi monta etrierul. Pe această parte totul este gata. Montăm roata și trecem pe partea cealaltă. Aceeași procedură am urmat-o și pe partea din stânga. Avem deja noile plăcuțe montate. Cele două glisoare merg foarte ușor. Am împins și cilindrul. Atenție, când împingeți cilindrul, este posibil ca lichidul de frână să iasă afară din borcan. Înainte să montez plăcuțele aveam nivelul pe undeva pe aici. Puteți observa cât a crescut până în partea de sus aproape. Deci dacă vedeți ceva lichid că vă curge sub mașină, este lichidul de frână care a ajuns sus și dă pe afară. Acum voi monta și acest etrier, după care voi pune roata și cam asta a fost toată operațiunea de schimbat plăcuțe la această mașină. În total aproximativ 20 de minute pe ambele părți.